Biserica Sfântul Bavo este o biserică protestantă reformată și fosta catedrală catolică situată în piața centrală a orașului Haarlem din Olanda. Bavo a fost un sfânt romano-catolic ce a trăit între 622 și 659. Provenit dintr-o familie nobilă, acesta a fost căsătorit și a avut o fiică. Ulterior, a devenit un soldat ce a trăit o viață foarte indisciplinată și dezordonată. La scurt timp după moartea soției sale, acesta a decis să se reformeze după ce a ascultat o predică a Sfântului Amand despre goliciunea lucrurilor materiale. Întors acasă, și-a distribuit toată averea săracilor și s-a alăturat lui Amand în călătoriile sale misionare prin Franța. La un moment dat, Bavo a întâlnit un bărbat pe care îl vânduse în sclavie cu câțiva ani în urmă. Dorind să-și spășească fapta anterioară, Bavo l-a pus pe bărbat să-l lege și să-l conducă în lanțuri până la închisoarea orașului. Acolo a construit o abație, o mănăstire și a devenit călugăr. Și-a distribuit din nou toată averea săracilor și a trăit mai întâi într-un copac gol, apoi într-o celulă din pădurea de lângă mănăstirea pe care a ridicat-o. A decedat la abația din Ghent, în ceea ce este acum Belgia. Astăzi, Bavo este considerat patronul spiritual al orașelor Ghent și Haarlem. Biserica ce îi poartă numele reprezintă un important reper al orașului Haarlem de multe secole și este construită în stil gotic. Ridicată în jurul anului 1245, biserica a fost mai întâi construită din lemn și abia în 1559 a fost declarată catedrală. În jurul anului 1500, aceasta a fost dedicată Sfântului Bavo, care este ilustrat în interiorul catedralei într-un tablou în care salvează orașul Haarlem de invadatori, conform unei legende din secolul al XIII-lea. Deși exteriorul bisericii pare de neclintit, acesta a fost modificat de 2 ori în ultimii 500 de ani. Mai întâi, când toate statuile au fost scoase de pe nișele exterioare, iar apoi în secolul XIX, când un aspect mai gotic a fost dat bisericii prin adăugarea unor metereze false la marginea acoperișului. Interiorul bisericii a fost puțin modificat de-a lungul anilor prin picturi și aplicarea vitralilor. În secolul al XVI-lea, Haarlem era un important centru comercial pentru vitralii, dar multe astfel de geamuri au fost pierdute și neîntreținute de-a lungul timpului. Astăzi, vitralele din interiorul bisericii au fost fie recondiționate, fie aduse de la alte catedrale, fie pictate de artiști locali. Orga din catedrala Sfântul Bavo este una dintre cele mai importante orgi din lume. A fost construită de Christian Müller între 1735 și 1738. La vremea aceea era cea mai mare orgă din lume, cu 60 de voci și o înălțime de aproape 10 metri. Herman Melville, în lucrarea sa din 1851, Moby Dick, descria interiorul gului unei balene. Văzând toate aceste coloane de os, nu ai crede că te afli în interiorul marii orgi din Haarlem, contemplând la 1000 de țevi? Mulți muzicieni celebri au cântat la această orgă, printre care și un tânăr de doar 10 ani, Wolfgang Amadeus Mozart, în 1766. Adesea umbrite de orga lui Müller, dar nu mai puțin interesante, sunt operele de artă, uneori deranjante, găzduite în biserică. Lucrările spun povești despre istoria fascinantă a orașului, despre apariția politicilor, dar și despre acapararea industriei berii. Această istorie este păstrată și de numeroasele pietre funerare din biserică, care marchează mormintele unora dintre cele mai proeminente figuri din trecutul Haarlemului, de la celebri artiști olandezi până la cavaleri medievali.